Astea sunt niște uleiuri esențiale și le punem în aceste vaporizatoare. Da. Și la ce ne ajută? Pentru a crește calitatea aerului, pentru că, în general, în interiorul casei se găsesc bacterii, germeni și pentru a curăța aerul din încăpere, putem folosi aceste uleiuri esențiale 100% pure. De câte știu, felul în care miroase aerul îți dă și o anumită stare. Aș vrea unul care să mă trezească dimineața. Dimineața, Da. ce ne ajută să fim mai energici, uleiul de lămâie, da. Unul care să mă ajute să mă concentrez în timpul zilei, să fiu focusat. Pentru a reuși să ne concentrăm mai bine pe timpul zilei, uleiul de mentă. Unul care să mă relaxeze seara. Pentru somn, lavanda.